cum să folosiți dicționarul nostru Rus-Englez. Bine ai venit la Penpal! Apasă pe săgeata Start pentru a continua. Romanian. Welcome to my bilingual talking dictionary. Welcome to my bilingual talking dictionary. Центральная улица. Овощной магазин. Аптека. Булочная. Банк. English. Swing. Sentence. I like playing on the swing in the park. Russian. Качели. Amintiți-vă că puteți utiliza pixul pentru a vă face propriile înregistrări. Mod de înregistrare. Masla. Masla.